Prezentă în Prahova la un eveniment, Grațiela Gavrilescu, ministrul mediului, a făcut și câteva declarații cu privire la anunțul mult așteptat de români. Vom avea sau nu o nouă taxă de poluare? Ministrul a declarat că este în lucru o formulă de calcul, dar nu va mai fi efectiv o taxă de poluare, ci vor fi mai multe contribuții defalcate. Cel care poluează trebuie să plătească. Am specificat săptămâna trecută că în interiorul grupului de lucru, din care fac parte specialiști ai Ministerului Mediului, administrației Fondului de Mediu, ai RAR-ului, Ministerului Transportului, Ministerul Finanțelor și Ministerul de Justiție, au încercat să găsească o formă finală, nu va însemna o singură componentă, ci mai multe componente, să aibă loc și o informare a cetățenilor, și poate includerea în acest proiect, a acestui program și a unei perioade de grație pentru acomodare. Vizați sunt în principal cei care dețin autoturisme mai vechi de 10 ani. Sumele de plată vor fi în funcție de poluarea pe care vehiculul o produce. Am alocat anul acesta cel mai mare buget din cele 14 ediții, pentru că suntem la 14-a ediție a programului Rabla pentru reînnoirea parcului auto și ne-am dorit ca un număr cât mai mare de mașini noi nepoluante să circule pe drumurile publice. Am pus la bătaie buget pentru 50.000 de autovehicule nepoluante și nu în ultimul rând mașini 100% electrice. Peste 1100 de cereri au fost depuse până în prezent în programul Rabla Plus. Rabla Plus 2018 prevede bonus 45.000 de lei din prețul cu TVA al unei mașini complet electrice. Pentru cumpărătorii de mașini hibride de tip plug-in, cele care sunt reîncărcabile la priză, bonusul este de 20.000 de lei. În privința noii taxe, ministrul a precizat și că se va face o distinție clară între persoanele care dețin de ani mulți o mașină și cele care aduc în țară astfel de autovehicule. Cei din ultima categorie vor plăti taxe mai mari pentru a se descuraja introducerea de rable în țară. Nu se știe exact o dată de la care se va aplica noua formulă de calcul, însă primele efecte se vor resimți în mod sigur din 2019.